Și dragilor, știu să fac și maioneză. Și cum credeți că este făcută această maioneză? Pentru că ia uitați-o cum arată. Uitați, nu curge deloc. Da? 2 gălbenușuri crude, 1 fiert și pe lângă aceste gălbenușuri crude și unul fiert, un cartof. Cam așa. Da? Nici nu este... Deci nu vreți să știți cât de bună este. Merge pe pâine. Bun. Ce facem cu ea? Avem aici chifteluțe. Da? Aici este o ceapă trasă într-un clocot cu 3 sferturi apă și un sfert oțet. Puțină sare și puțin piper. Dar atât, da? După care venim cu această maioneză peste. Ia, uitați cum arată această maioneză, da? Diferența, eu cred, am mai făcut maioneză, dar acum e ceva nou, o face acel cartof. Și uitați, uitați-o cum arată. Nu se taie, am făcut-o și cu mixerul. Bun, o punem pe toată aici. Mai rămâne. E problemă. Ne ferește. Cum arată. Și ia uitați bunătate aici. Așa ceva vă spun eu că n-ați mai mâncat. Doar la Moldova, la noi, se face. Ia uitați-o cum arată. Și ușor o iei ca să nu se... O învârți ușor ca să nu se... Să se desfacă chifteluțele acestea, da? Doamne, cum arată. Uitați-le cum arată. Pe pâine dimineața, genial. Haideți să și gustăm, să vedem cum sunt. Ceapa cu oțet, gustul de chifteluță, maioneza. Doamne, cât de bun e. Poftă bună pentru cei care fac. Pentru cei care nu fac, bateți la poartă că vă dau și vouă o feliuță. Asta până mâine, că după aia e gata, nu mai avem.